Într-o zi, soacra se hotărăște să-și testeze cei 3 gineri. Așa că se aruncă într-o fântână. Primul ginere o vede și se duce repede și o salvează. A doua zi acesta găsește în fața casei o dacie cu un bilețel pe el pe care scria "Cu drag, mama soacră". După o vreme, se aruncă din nou soacra în fântână, o vede cel de-al doilea ginere și o salvează. Drept răsplată găsește un trabant în fața casei cu același bilețel. Hotărâtă să facă și ultima probă, se aruncă iar în fântână, așteptând să fie salvată de cel de-al treilea ginere. Acesta, în schimb, se gândește: dacă primului i-a dat o dacie, celui de-al doilea un trabant, înseamnă că mie o să-mi dea o bicicletă. Mai bine las-o naibii să moară. A doua zi de dimineață se trezește cel de-al treilea ginere cu un Ferrari ultimul model la poartă, cu un bilețel pe care scria "Cu drag, tata socru".